Salut! Bine ați revenit pe vlogul cu rulote. Dacă n-ați făcut-o încă, apăsați butonul de like, share și subscribe pentru a fi notificați de fiecare dată când încarc un nou video. Astăzi vom discuta despre gaz și despre modalitățile de a vedea cât gaz mai avem în butelie. Este sezonul rece, încălzirea este foarte importantă și marele stres al rulotiștilor este: mai am gaz în butelie sau în rezervor? Ei, pentru a scăpa de acest stres și pentru a ști cât gaz mai avem, există mai multe metode de a verifica și o să vă arăt câteva dintre ele. Există numeroase dispozitive care sunt folosite pentru verificarea nivelului de gaz. Dintre acestea, cele mai basic sunt dispozitivele cu ultrasunete. Două dintre cele mai cunoscute sunt cele de la Gas Level și de la Dometic. Dispozitivul de verificat nivelul Gas Level se poziționează pe lateralul buteliei, are un magnet și se apasă butonul de verificare. În momentul în care pe porțiunea respectivă detectează gaz, el luminează verde. Dacă nu are gaz, luminează roșu. Astfel, mutându-l pe corpul buteliei, știm până unde este nivelul gazului. Avem și o diagramă aici, puteți să vedeți cum se folosește. Tot din această categorie a verificatorilor de gaz cu ultrasunete este și Dometic GC100, adică acesta. Funcționează pe același principiu ca și cel de la Gas Level, dar este mult mai fiabil. Cel de la Gas Level de multe ori dă alarme false. Și acest dispozitiv se plasează pe corpul buteliei și împingem pentru a declanșa emițătorul de ultrasunete. Voi exemplifica cu această cană. Să zicem că asta e butelia, îl punem și el luminează roșu. Dacă aici ar fi nivelul gazului, ar lumina cu verde. El funcționează pe bază de ultrasunete. Acest dispozitiv de la Dometic este destul de fiabil. Eu l-am folosit mulți ani, până când am trecut la o variantă superioară cu transmisie Bluetooth. Mai departe, avem aici un dispozitiv de verificat nivelul gazului de la Mopeca. Acesta funcționează la fel pe bază de ultrasunete, dar are transmisie Bluetooth, adică cu ajutorul unei aplicații dedicate puteți să vedeți pe smartphone exact care este nivelul gazului în butelie. Acest senzor vine cu o pastă specială care se aplică în această zonă unde este pastila de citire pentru un contact perfect cu corpul buteliei și prin intermediul acestor doi magneți, aici sunt magneții, se prinde pe corpul buteliei, aici unde este abțibidul galben este cititorul, acolo se pune acea pastă și astfel contactul pe care îl face cu corpul buteliei este perfect. În momentul în care am montat acest senzor, putem să vedem pe telefon cât gaz mai avem. Avem aici smartphone-ul, intrăm pe aplicație, așa arată interfața. Vedem practic senzorul și procentajul de gaz din rezervor. În momentul în care este plin, fiind un rezervor, arată 80%. Aici mai arată că bateria senzorului este destul de slabă, asta din cauza că sunt puține grade afară, este cu minus, calitatea semnalului, modul de conexiune și efectiv cantitatea de gaz. Se pot face foarte multe reglaje, poți să selectezi tipul de rezervor sau de butelie, amestecul, dacă ai propan, butan sau amestec propan-butan. Eu având GPL am pus 50-50, deși în perioada de iarnă acum ar fi cam 60-65 propan. Poți să setezi un interval de alarmă, de exemplu la 20%, să-mi atragă atenția, să știu că în curând va trebui să alimentez cu gaz. Un dispozitiv mai avansat este cel de la Truma Level Comfort. Acesta se poate folosi împreună cu sistemul patentat iNet, care este un sistem de comunicații și funcționează împreună cu dispozitivele de încălzire Truma Combi, cu aparatele de aer condiționat de la Truma și există o variantă care are și un senzor de gaz în kit. Aici practic am iNet box-ul, practic ăsta este creierul sistemului iNet. Aici se conectează în aceste porturi, se conectează device-urile cu ajutorul cablurilor
care sunt în pachet și se poate comunica cu acest box prin Bluetooth sau prin SMS-uri, trimițând mesaje de pe telefon. Bineînțeles, în acest caz trebuie să avem o cartelă SIM. În acest pachet avem și Truma Level Control, care este tot așa un senzor cu ultrasunete care vine pus pe butelie. Aici are cititorul. Acesta se montează pe fundul buteliei exact ca și senzorul de la Mopeca și transmite către iNetBox informația cu privire la cantitatea de gaz. În acel moment eu pot să văd fie pe smartphone prin intermediul Bluetooth, fie interogând printr-un SMS cât gaz mai am în butelie. Acest sistem iNet este deosebit de util atunci când vrem să pornim, de exemplu, încălzirea de la distanță, pentru că având modulul de comunicații GSM, practic printr-un SMS eu pot să-i dau comandă, pornește încălzirea sau pornește aerul condiționat sau cât gaz mai este în butelie. Și, de exemplu, în perioada asta de iarnă, dacă vreau să țin, nu știu, la 3-4 grade înăuntru în autorulotă când afară sunt minus 15 și rulota mea este la păstrare undeva la 20 de kilometri, pot să fac toate lucrurile astea prin mesaje. Bineînțeles, rezervoarele de gaz au și acel ceas indicator care arată cât gaz mai este în butelie, dar acelea nu sunt deosebit de precise, sunt mai mult orientative. Există și metode mai empirice, gen să torni apă caldă pe butelie și așa mai departe, sau poți să faci tara buteliei, să știi cât cântărește goală și să o cântărești după aceea pentru a vedea cât gaz mai ai, știut fiind că un litru de gaz cântărește aproximativ jumătate de kilogram. De fapt, depinde de tipul gazului și de proporțiile de GPL și butan, dar ca referință se poate lua jumătate de kilogram per litru. Așadar, acestea sunt metodele prin care poți să verifici cât gaz mai ai în butelie și nu mai avem scuză să zicem că n-am știut că nu mai am gaz, n-avem motive să nu ieșim iarna cu rulota. Cam atât pentru astăzi, nu uitați să vă abonați, ne vedem data viitoare. Salut!